În acest videoclip vă arăt traseul pe care noi l-am parcurs de la Piatra Arsă până aproape de Crucea Eroilor. Este unul dintre cele mai accesibile trasee din Munții Bucegi, dar în același timp unul dintre cele mai spectaculoase. Până la Piatra Arsă se poate ajunge cu mașina personală sau cu taxiul plecând din Sinaia. Drumul este undeva la 30 de minute. Sunt foarte multe lucruri frumoase pe care le-am filmat în această drumeție, dar nu am putut să le pun pe toate în același videoclip. Așa că următoarele vor